Bună ziua la toată lumea! Astăzi aș vrea să abordez un subiect mai serios, unul cât se poate de serios. Ucraina. Da, conflictul din Ucraina. Peste 4.000 de oameni morți pe ambele părți și încă multe alte persoane rănite, schirodite sau poate chiar date dispărute. Pe zi ce trece, conflictul se agravează tot mai tare și mai tare, iar noi nu trebuie să fim nepăsători. Gândiți-vă câți copii și oameni nevinovați au rămas fără hrană, fără familie, fără un acoperiș deasupra casei. Câte mame și-au văzut copiii duși la război pentru a-și apăra patria. Și asta în secolul 21, când deja totul este modern, când pare că pacea domină oriunde. Vă rog, fie-vă milă de cei care luptă acolo, care poate nu au ce bea, poate nu au ce mânca, poate plâng de dorul familiei sau copiilor. Dragi oameni de pretutinde, faceți-vă rog, sau hai să facem împreună, ca în lume să fie pace, ca copiii să fie fericiți alături de familiile întregi, dar nu cu tații duși la război, sau mamele, sau rudele, sau chiar unii prieteni. Dragi autorități de oriunde, faceți orice ca să înceteze războiul. Vă rog eu, și nu numai eu, ci milioane de oameni din zeci de țări, faceți ca să fie pace. Noi vrem ca în lume să fie pace.